Am revenit în direct, doamnelor și domnilor. Vă reamintesc, invitații mei din această seară sunt experți finlandezi în educație, Ari, Jarko și Maret. De asemenea, alături de noi sunt și doamna Oana Matache și doamna Florina Potârniche, viceprimarul municipiului Buzău, respectiv directorul Centrului Cultural Alexandru Marghiloman. Aș vrea să întreb pe invitații mei, Marvet, în primul rând aș vrea să o întreb pe Marvet, care sunt diferențele între sistemul de educație românesc și sistemul de educație finlandez? Care sunt principalele diferențe, dacă a reușit să le identifice până la acest moment? Marit, if you managed to grasp in those days, what do you consider to be differences between Romanian educational system and Finnish educational system? So far what I have observed in these past months that we have been discussing and during the stay here is that perhaps one big difference could be the fact that in Finland we try to individualize education to the needs of different learners, and this I believe is one of the differences. Ceea ce am observat până acum în aceste luni de când e în contact cu noi și de când este acum prezentă fizic aici, am observat că sistemul finlandez este mult mai centrat pe nevoile personale, individuale ale copiilor. It can manifest itself in a Finnish classroom, for example, in a way that a teacher who is receiving a new class could ask from the students that how would you like to learn? How would you like to learn English, and what could we do to help you to learn? And then start tailoring the pedagogical choices according to the group that the teacher has at that moment, at that year. Un exemplu concret de cum funcționează sistemul finlandez este că de multe ori profesorii merg dinspre nevoia elevilor de învățare înspre predare. De exemplu, îi pot întreba cum și-ar dori să se desfășoare cursul respectiv sau orele respective, iau feedback de la elevi și apoi își croiesc predarea în funcție de nevoile copiilor și de feedback-ul lor. Jarko, aș vrea să te întreb ce ar trebui să conștientizeze cei aflați la conducerea școlilor respective, școlilor implicate în proiect, ce ar trebui să conștientizeze că trebuie făcut în cadrul școlii pe care ei o conduc, dacă sunt lucruri care trebuie schimbate, dacă sunt lucruri care trebuie adaptate? Jarko, what would you consider as an advice for school managers to acknowledge in order for them to manage the schools? We are now talking about principals in the school. Principals, yes. So So basically, what kind of advice I could give to the principals that how they can run the school? Well, basically, only thing that I can say that they have this competence already. So they know the best way how to rule and how to organize the things in their own school. I can give just new ideas that they can think. Deci, practic, mă întrebați ce sfat le-aș da directorilor de școli. Păi, primul lucru pe care l-aș spune ar fi faptul că ei deja au această competență. Ei sunt oamenii care știu cel mai bine cum să conducă școala respectivă, pentru că o cunosc cel mai bine. Ce pot eu să fac e doar să le mai dau idei noi sau alte tipuri de practici, dar ei sunt oamenii care știu cel mai bine. But basically, when we are talking about managing the school or organizing the teaching and education in the school, all the wisdom and all the knowledge is already there. It is about the system, how it allows them to use their own thinking and their own ideas. Atunci când vorbim despre managementul unei școli, trebuie să fim conștienți de faptul că toată înțelepciunea și toate cunoștințele se află deja acolo. Trebuie să ne punem problema cum sistemul le permite managerilor de școli să folosească acele cunoștințe și acea înțelepciune care există deja în școală. When we are talking about this kind of management in the school,
we have different kind of system back at there in the Finland, and it is the different system here. We can just give ideas, and they have to implement these ideas in their own practice and find the new ways how to organize the teaching and learning and management in the school. Okay, we provide these new ideas. And of course we can provide some practical advices, how to deal this kind of situation with the teachers or the parents or something like that. But never these educational or management phenomena happen identically in Finland and in Romania. So we can just give some kind of ideas and advices, and then it is up to the managers and principals and teachers to apply these ideas in the practice. Când vorbim despre managementul școlilor, în Finlanda avem și noi mai multe sisteme și este diferit poate de la școală la școală. Ce putem noi să facem este să venim cu idei, cu practici pe care să le dăm managerilor școlari, dar felul în care acestea vor fi implementate va depinde foarte mult de ei. Ei sunt cei care trebuie să le ia și să le traducă în practici în interiorul școlii. Pentru că ele pot fi diferite și niciodată fenomenele care se întâmplă la conducerea unei școli din Finlanda nu se vor aplica în România. Ele trebuie întotdeauna adaptate și trebuie privit contextul românesc. And we can of course we can go more even deeply in this discussion and talk about more, because we have been now discussing with the principals and the school managers and the kindergarten managers, and of course we can recognize different kind of challenges in education, but what was been the great moments in our training session already now? It's not about the problems, but they have already the results, and you know they have these answers how to overcome these challenges, and that is something good, and we have been working on that. Lucru foarte interesant care a apărut deja la cursul de formare pe care noi îl avem cu directorii este faptul că ei nu au numai provocările sau problemele cu care se confruntă, dar au deja soluțiile pentru ele. Așa că ce putem noi să facem este într-adevăr să le dăm unele sfaturi practice legate de unele situații sau cum să procedezi într-o anumită situație, dar împreună ne vom uita în cadrul acestui curs la cum putem să punem în practică acele soluții pe care ei le gândesc deja. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult. Ari, aș vrea să-mi spui ce ar trebui să se întâmple în cadrul proiectului aici la Buzău, astfel încât să putem convinge Ministerul că proiectul de la Buzău poate și trebuie să fie implementat la nivel de întreagă țară. Ari, I would like you to tell me what should be how should be and what should be here implemented in Buzău in order for us to convince the ministry to use this model and implement it nationwide. Okay. I have a quite long list, so hopefully they are listening to Bucharest. Am o listă lungă, așa că sper că sunt cu urechile ciulite acolo în București. The one thing what actually all of the principals mentioned yesterday, I know it already, is that who will recruit the teachers in the school? Who will be the responsible? In Finland, it's always the principal who somehow created his or her stuff, and in Romanian situation is different. So let's give the principals the possibilities to do that. That will be the huge steps forward. Unul dintre lucrurile despre care am discutat deja la curs și cred că e primul lucru care ar trebui făcut, întrebarea s-a pus cine are rolul de a forma echipa în cadrul unei școli. Și răspunsul este că în Finlanda este atribuția directorului unei școli de a-și alege echipa și de a forma profesorii din acea școală, ceea ce nu se întâmplă în România. Așa că haide să dăm directorilor această atribuție de a-și forma echipele. And then the second one is that I hope that there will be enough the political peace, which means that each ministry is the ministry officers don't try to change the education every time when they take the responsibility of the power. So it means that there must be more sustainable idea of how we run this education policy, because if you make all the way the U-turns and change the direction
the schools and directors can actually follow you. Și al doilea punct foarte important se referă la pacea politică. Să nu se întâmple acest fenomen ca atunci când se schimbă conducerea ministerului și vin consultanți noi la minister, să se intervină de fiecare dată asupra curriculumului și asupra direcției pe care trebuie să o ia școlile, pentru că atunci când se întâmplă asta și faci o întoarcere la 180 de grade de la ceea ce se întâmpla înainte, e posibil ca directorii să nu poată să se țină după toate aceste schimbări. And maybe the third one, I hope that there will be enough, let's say, that kind of idea that how we improve the teachers and principals training, and same time when we, let's say, increase the level of our teachers and principals, we can also do it that same in the school and give them more autonomy to make their own decisions, because teachers quality, principals quality and autonomy is that kind of triangle, so they all must be in good level, and then you can say that okay, school can has more responsibility, they are ready to take they let's say next steps to be more autonomy, maybe also the better one, if you like to say it that way. Și poate un al treilea punct ar fi acela care se referă la faptul că formarea directorilor și formarea cadrelor didactice se poate face și prin a le oferi mai multă autonomie în interiorul școlii. Pentru că o școală autonomă, există acest triunghi al școlii autonome care depinde și de autonomia cadrelor didactice și de autonomia directorilor, așa încât atunci când toate aceste trei componente sunt autonome, putem să vorbim despre o școală care este autonomă și care are mai multă putere de decizie când vine vorba despre ce se întâmplă în interiorul ei. Da, într-un mod mai diplomat decât a făcut-o, nu putea să vorbească despre lucrurile acestea. Din păcate, sunt lucruri de care ne lovim și noi de ani de zile, lucruri cărora și noi le spunem pe nume, dar din păcate n-am reușit să intervenim mult în acest sens. O să te rog să le traduci și după aceea o să continui. Yes, what Mirela said is that you couldn't have been more diplomatic than you were in explaining some of the, let's say, very important issues that have also concerned us when it comes to Romanian education, and unfortunately we are aware of them, but we haven't done much in changing them. But may I say, I like to add one thing. I have been here several times, meet a lot of people in the education business in Romania. And last time I was in my fourth time in Romania in the conference, and I was listening how the people speak about the education. Am fost de multe ori în România și am interacționat cu foarte mulți oameni care se află în această zonă a educației și când am fost a patra oară în România, ultima dată de fapt, nu, acum în prezent, ultima oară când am fost în România, am fost la o conferință în care am fost foarte atent la felul în care oamenii vorbeau despre educație. And all of the, let's say, almost everybody has a lot of obstacles why we are not able to do something. Și aproape toată lumea se referă la multe obstacole care stau în calea atingerii sau a face ceva. And in Finland, always when we have some challenges, we try to find very practical way to solve the problem. Și în Finlanda, atunci când avem provocări, noi încercăm să ne gândim la moduri practice în care putem să le rezolvăm. So we can, let's say that in the Finnish school system we are not endlessly speak about the obstacles. We just think about it that okay, this is something what we must organize or reorganize. Așa că în școlile finlandeze asta nu este ceva despre care noi vorbim. Nu vorbim tot timpul despre obstacole, ci pur și simplu ne gândim cum putem să ne organizăm. And that's why I also think that this our project here in Buzau is very important that way, that this could be an example how to reorganize things, how to think a new way and not, let's say, hiding yourself behind that kind of obstacles with something what you can't actually change or where you can't affect, because we human beings are running the school, so we can also change the school.
Așa că de aceea cred că acest proiect din Buzău este unul foarte important, pentru că poate fi un model prin care să arătăm cum putem să reorganizăm școlile și cum putem să nu ne mai ascundem în spatele acestui discurs al obstacolelor care nu ne permit să facem nimic sau care ne împiedică să atingem ceea ce vrem, pentru că până la urmă școlile sunt conduse de oameni, sunt formate din oameni și așa cum noi le-am creat, noi avem și puterea să le reorganizăm. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult. Niciodată nu am terminat o emisiune cu așa un gust amar și vă spun îndată și de ce. Pentru că n-am adresat decât 5% din întrebările pe care mi-aș fi dorit să le adresez. Până la sfârșitul săptămânii înțeleg că îi vom avea ca oaspeți. Trebuie să mai găsesc măcar o posibilitate să mai stau de vorbă cu acești oameni, pentru că aș vrea să ducem un pic discuția către cât de pregătită este societatea românească, societatea buzoiană pentru copii cu astfel de educație, dar și cât de pregătiți vor fi ei să intre într-o societate românească și multe alte lucruri vreau să le mai aflu, dar sunt sigură că de-a lungul timpului voi avea ocazia să mai stau de vorbă cu invitații pe care i-am avut în această seară. Sper să reușesc până la finalul săptămânii să-i mai abordez măcar o dată și să aflăm lucruri atât de importante și atât de necesare nouă. Eu vă mulțumesc tare mult pentru faptul că ați acceptat invitația mea. Din păcate, timpul alocat emisiunii noastre a ajuns la final. And Mirela is really sad. She said that she was never so sad for a TV show to end because she has so many questions and she wants to know so many things from you. We can continue tomorrow. Yes. Come on the course. Ar putea fi o idee. Iarco spunea că bine, în cazul ăsta ne vedem mâine. Nu spunem nu, vedem cum ne organizăm și sperăm să ne revedem aici în platou. Mâine seară, poi mâine, vedem. Trebuie să găsim o soluție. Vă mulțumesc tare mult și să știți că m-am simțit foarte bine în prezența unor oaspeți atât de minunați. And I felt really good next to you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Doamnelor și domnilor, punem punct aici emisiunii noastre. Ne revedem mâine seară, cine știe, poate în aceeași companie. Seară frumoasă, vă doresc, la revedere!